Dani mi-ai spus să-ți arăt când vin din Maramureș cu vaca, să-ți arăt vacă adusă care dă 15 litri pe zi. Și uite-o vaca asta care o vezi aici, uite-o. Am scos-o azi afară, uite-o. Da? Deci uite și țâțele că n-am mulț-o. Și am vreau ca să ți-o arăt cât lapte o să-ți dea. Uite, videra iguală, uite-o. O vezi la mine? Iguală, da? Deci n-are apă, n-are nimic. Asta trebuie să fie plină de lapte. De la dânsa. De la dânsa, uite. De la asta. De la asta vacă trebuie să dea 15 litri. Am când omul și uite țâțele. Nu, uite ca să vezi, da? Uite-o. Nu. Să vede, da? Uite. Să nu spui că n-am un să uiți aici. Are lapte, trebuie să-mi dea 15 litri amu când omul. Nu. O cheamă Mărie. Nu, uite-o. Uite-o pe Maria lui Mămuca. Ia e văcuța lui Mămuca. Da. Văcuța lui Mămuca, ia e. Da, da. Și să-ți mai arăt vacile la Tinu. Ai văzut vaca mea care am cumpărat-o astăzi? Asta e vacile lui Tinu. Uite, 1, 2, 3, 4, 5, 6 cu lapte. Și cu a mea 7 vaci cu lapte pe care le mulț. Am lăsat-o ultima dată pe Mărie să vezi cât lapte are. Am mulț-o azi dimineață la om acasă și seara o mulg eu acum. Nu, uite-le, toate îs roșu și alb. Uite-le aici, toate faine. Deci asta e vaca mea, uite-o. Nu uite țâțele, e pline de lapte, nu. O vezi? Să nu zici că n-are lapte. Nu uite-o aici.